Salut, eu sunt Mozart și după cum v-am promis, astăzi vom face episod despre sirenele a.k.a. H2O Loki al YouTube-ului românesc. Trebuie să menționez, nu am nimic personal cu Andra Gogan și videoclipurile sunt făcute la Caterinca. A fost odată ca niciodată un tărâm magic peste mări și țări ascuns de lume, unde existau așa numitele sirene. Am doar o singură întrebare. Cine a făcut logo-ul? Serios, arată ca și cum ar fi plătit pe cineva de pe Fiverr cu $5 să le facă logo-ul și tipul le-a desenat logo-ul cu mâna stângă, adică puțin profesionalism, Andra Gogan. Nu o să vorbim despre cum acest munte împinge o beată fată în piscină. Poate este al unei sirene. Sirenele nu există, Selena. Cine l-o fi pierdut? Cum sirenele nu există? Bă, mama ei 100% se înșală. Cu mama ei despre mare, despre pești, despre tot ce însemna lumea fermecată a sirenelor. Și într-o zi, Kira a găsit cel de-al doilea medalion magic al sirenelor, chiar în cartea pe care o citea cu mama ei. Nu i-a venit să creadă. Parcă a fost menit să-l găsească chiar ea. L-a pus la gât și de atunci nu s-a mai despărțit de el. Medalioanele cică au fost puse de sirene. Da, mă, da, și l-au găsit într-o carte. Sirenele s-au dus la magazin și au pus într-o carte random medalionul. Urmează să găsesc în pahar medalionul. Vai, mi-a știut numele. Mie îmi place să alerg. Vrei să alergăm? O, Doamne. Premiul pentru cel mai bun la agățat îi se acordă lui Ricky. Bravo, băiatule. Ea, Elena, iubea să se uite la filme cu sirene, iar preferatul ei a fost mereu mica sirenă. Destinul a făcut ca cel de-al patrulea medalion să fie găsit chiar de Lena. Cred că e cel mai normal lucru să găsești un medalion în cadă. Bă, aveți grijă că se neacă, nu e ca și cum ar fi putut pune picioarele jos și cred că ar fi stat lejer deasupra apei. Lena, ești bine? Scuze, nu am gândit. Ei se cer scuze, nu mie. Ce efect low budget. Medalionul! Ți-am găsit medalionul. Arată exact al meu. Ce? E exact la fel. Și așa se termină și primul episod. Nu știu dacă o să mă mai pot uita și la celelalte, dar până data viitoare eu am fost Mozart. Ciao! I make shit look easy, but they don't know what it take. Don't ask me to